Convocarea CSAT România. Curtea Constituțională a României, membrii judecători între 5 și 7 la număr, 28 a 11 a 2024. În continuare, partea a doua. Scrisoare deschisă către CSAT, CCR, Palatul Cotroceni, Palatul Victoria, Palatul Parlamentului și Palatul Cotroceni, București. PSD Marcel Ciolacu, Mihai Tudose și Stănescu. PNL Nicolae Ciucă și Bolojan. USR Elena Lasconi și alții. PSD, PNL, USR și UDMR. V-ați aliat împotriva poporului român la Palatul Parlamentului de frica supunerii Mossadului, Ucrainei, SUA, Austriei, Soros, Biden, Kamala Harris, Casa Albă, Bruxellesului, Roberta Metsola, Ursula von der Leyen, Comisia Europeană, cât și de la Strasbourg, Bruxelles, NATO și Israel, la care dumneavoastră v-ați făcut o alianță să vă regăsiți tocmai la CSAT pentru convocarea împreună cu răspopitul Cristian Terhes de la PNCR, când în acest timp a făcut contestații la CCR pentru că alegerile prezidențiale din 24 a 11 a 2024, milioanele de români cu drept de vot constituțional au fost prezenți la urne pentru a putea alege din acei 14 candidați la prezidențiale. Din acești 14 candidați la prezidențiale a fost ales rău cel mic, dar totodată acel rău cel mic din acești 14 a fost domnul Călin Georgescu, de către miile de români din România, cât și de pretutindeni la primul tur de scrutin, la care a fost ales pentru orice exprimare, dar și constituțională. Acel răspopit pe nume Cristian Terhes de la PNCR a încălcat unele din cele mai importante care poporul român au fost prezenți la vot pentru a-și exprima toate doleanțele lor. România, București. În acel timp, răspopit pe nume Cristian Terhes de la PNCR a făcut contestații la CCR pentru că alegerile prezidențiale din data de 24 a 11 2024 s-a spus că sunt fraudate și va trebui ca alegerile prezidențiale din primul tur de scrutin să fie anulate. Se știe că domnul Călin Georgescu, fiind un nou candidat independent pentru alegerile prezidențiale din primul tur de scrutin, a fost ales de poporul român cu 22,35-40%, încă domnul Călin Georgescu, noul candidat independent la alegerile prezidențiale din 24 a 11 2024, a câștigat conform Constituției și de către Înalta Curte de Casație și Justiție, de către toți românii din diaspora și de acasă. A fost felicitat de către poporul român. Atenție România, CSAT și Curtea Constituțională a României a fost transmise de către domnul președinte al României, Klaus Iohannis, care încă mai este în funcție în stat până pe data de 8 a 12 2024, să fie chemat la convocare azi 28 a 11 2024.
pentru care și domnului prim-ministru Marcel Ciolacu, încă în funcție odată cu guvernul PSD-PNL până pe data de 10 a 12 2024, fiind invitați domnului Iohannis la o dezbatere pentru alegerile prezidențiale din 24 a 11 a 2024, primul tur de scrutin. Invitați PSD, PNL, USR, PNCR și UDMR, Marcel Ciolacu, Nicolae Ciucă, Elena Lasconi, și alții, Mihai Tudose, răspopitul Cristian Terheș. În acea seară de noiembrie și foarte rece, răspopitul Cristian Terheș a avut în stare în același timp, odată cu PSD, PNCR, PNL și USR, să fie împreună să comploteze împotriva poporului român pentru ca alegerile prezidențiale din 24 a 11 a 2024 au fost fraudate și va trebui să fie voturile românilor anulate. În aceeași seară de noiembrie și foarte rece, tineretul român cuprins cu vârstă cuprinsă între 14 și respectiv 18 ani și chiar 19-20 de ani să fie scoși la un protest spontan prin județele din țară, fiind Iași, Vaslui, Suceava, Galați, Botoșani, Bacău, Focșani, Buzău, Prahova, Tulcea, Constanța, Ialomița, Dolj, Olt, Gorj, Timiș, Brașov, Mureș, Maramureș, Bihor și altele, de către USR pentru a instiga la violențele de stradă și omor. Acești tineri au fost ușor influențați și plătiți cu sume între 500 de euro și chiar 3000 de euro. Tineretul din România a fost cumpărat de către USR prin Soros și Israel, cât și de la Bruxelles. USR și Elena Lasconi au dat ordin în România ca colegii ei din țară să se mobilizeze întocmai, iar tineretul din România, fiind chiar minori cu vârstă cuprinsă între 10 și respectiv 14 ani, băieții și mai puțin fetele, dar erau mai mulți băieți între două categorii. 1. Categoria de minori între 10 și respectiv 14 ani. 2. Categoria mijlocie mare cu vârstă cuprinsă între 15 și respectiv 18 și între 20 și chiar 19 și 20 de ani. Numai băieți și oricum și fete, care aceștia au manifestat prin toată țara, zicând moartea șoflăcarilor și moartea lui Călin Georgescu și
și tuturor alegătorilor lui. USR-ul din toate regiunile țării a făcut tot tineretul român să instige la violențele de stradă, cât și la crime în masă. USR trebuie să răspundă internațional de către cei de la Nuremberg și de la Haga pentru instigare și amenințările cu violențele de stradă și crime împotriva umanității din 2020-2021 și din data de 26-27 a 11 a 2024. Elena Lasconi trebuie să fie arestată urgent și dusă în fața magistraților pentru instigare, amenințări și șantaj și aparența LGBTQ și homosexuale, cât și lesbiene în România. În România este interzis de lege instigare la violență de stradă și bătaie între români, LGBTQ, homosexuale între aceeași sexe, bărbați și femei, căsătoriile cuplurilor gay și bullying, avortul copiilor, crime împotriva bebelușilor, no făt. România este țara ortodoxiei de aproape 90%. Prea fericitul Părinte Patriarh Teoctist Arăpașu, 1991. Biserica Ortodoxă Română, Sfânta Liturghie, cele 7 laude. USR trebuie să fie interzisă în România, să nu mai fie deloc. USR trebuie să fie scos din afara legii, să nu mai existe pe teritoriul României. PSD, PNL, USR, UDMR trebuie scoși din afara legii, să nu mai existe pe teritoriul României. De aceea vă spun tuturor dumneavoastră să țineți cont că acești nemernici trebuie scoși din afara legii. Dacă vom alege pe domnul Călim Georgescu ca președinte pentru România la cel de-al doilea tur de scrutin din 8 decembrie, va trebui să ieșim masiv la vot ca noi să rugăm pe domnul Călim Georgescu, președintele României, să respecte legea legea românilor din 2009. Atenție mare, deci să respecte voturile românilor din 2009, care s-a votat atunci la referendum pentru unicameral. Și avem nevoie de respectarea voturilor noastre care s-a votat pentru unicameral. Vă rog foarte frumos, dați share peste tot ca să audă toată lumea. Vă mulțumesc din suflet. Vă mulțumesc și vă iubesc. Aveți grijă. Nu uitați să iubiți România în fiecare zi. Vă pup pe suflet.